Ia să vedem aici. Eu pe pod aici, așa, eu pe pod, așa, să facem, uite ce fac eu, vezi? Uite așa, uite, vezi ce fac eu? Uite, ai văzut? Așa, eu mă plimb aici, eu care mă plimb. Eu mă plimb de n-am aer, să mă rog. Uite aici la crucifix. Uite la crucifix aici, să văd, eu ajung și la crucifix, uite, am ajuns și la crucifix, așa, bravo, bravo. Poate face o